Servus tuturor, astăzi ne vom juca un pic cu o anumită funcție și anume arctangenta. De această funcție vom da destul de mult la integrale și în rest nu prea vom da de ea. Adică în majoritatea matematicii nu e foarte cunoscută, dar la integrale e destul de bine cunoscută și pe la Olimpiade și pe la BAC. În primul rând, aceasta este derivata ei și de obicei se învață pur și simplu din tabel, adică știm din tabel faptul că integrala de 1 supra x pătrat plus 1 de x este egal cu arctangentă de x plus c. Totuși, eu vreau să vă arăt o mică schemă prin care o putem calcula noi, prin care putem afla noi dacă nu am ști cât este această chestie, putem să ne dăm seama. Sau dacă nu puteți reține această formulă și celelalte cu funcțiile invers trigonometrice sau cred că așa, nu știu, alea cu arc. Deci avem integrală de 1 supra x pătrat plus 1 de x. Și vreau să aflu cât îmi dă. Voi folosi o metodă pe care am văzut-o exclusiv în afară. În România n-am văzut-o deloc. În România noi doar folosim tabelul și această metodă se poate folosi și pentru alte integrale care sunt de forma aceasta, gen 1 supra radical din 1 minus x pătrat, care ar trebui să știți că este arcsinus plus arcsinus de x plus constantă. Ceea ce vom face va fi să facem o substituție trigonometrică, ceea ce, din nou, este o metodă pe care am găsit-o mai degrabă în afară, și anume, vom zice că vom lua, știți cum de obicei luăm un t egal cu ceva sau, nu știu, în cazul ăsta x pătrat poate ați vrea. Doar că dacă încercați, veți vedea că nu dă deloc frumos. Poate încercăm, nu știu, x pătrat plus 1 sau alte chestii. Ideea este că, în cazul acesta, vom lua un θ și anume vom zice că tangentă de θ, așa, este egal cu x. Ok. În primul rând, dx va fi direct derivată de tangentă de θ și anume 1 supra cos pătrat de x de θ și stați că nu-mi dau seama, dar trebuia să punem θ în loc de x, mă scuzați. Această derivată doar trebuie să o știți. Și mai este o chestie interesantă și anume cât ne va da numitorul. Numitorul ne va da tangentă de θ pătrat plus 1. Această chestie ne va da sin pătrat de θ supra cos pătrat de θ plus 1. Amplificăm, ne-ar da plus cos pătrat de θ supra cos pătrat de θ. Iar în cazul acesta, din moment ce avem același numitor, doar adăugăm numărătorii, puii mei, și sin pătrat de θ plus cos pătrat de θ ne va da 1 supra numitorul, adică cos pătrat de θ. Deci, integrala noastră va deveni 1 supra, la numitor avem 1 supra cos pătrat de θ, iar aici ca derivată avem 1 supra cos pătrat de θ. Bun. Această chestie este la numitor. Această chestie este doar înmulțită cu tot restul. Deci, practic, astea două se simplifică. Și ne va da 1 integrală de 1, adică ne va da θ plus c. Noi știm că tangentă de θ este egal cu x. Așa că θ va fi egal cu arctangentă de x. Deci asta va fi egală, toată această integrală va fi egală cu arctangentă de x plus constanta integrării.
Acum că am aflat integrală de 1 supra x pătrat plus 1 și ne-a dat arctangentă, hai să aflăm cât este integrală de arctangentă. Integrală de arctangentă de x. Bun, ce facem în cazul acesta? În cazul acesta observăm faptul că noi nu știm cât este integrala de arctangentă, deoarece nu se află în acel tabel, fiindcă este o formulă grea. Deci, cum am rezolvat? Adică, cumva trebuia să se ajungă la acea formulă dubioasă, acea formulă mai lunguiață, mai ciudată. Păi, zicem că integrala de arctangentă de x este egală cu integrala de 1 înmulțit cu arctangentă de x. Bun, e același lucru. Ce am făcut? Păi, noi nu știm cum se integrează arctangenta, dar știm cum se derivează. Deci vom lua un f, un f', un g, un g' și vom zice că din moment ce știm să derivăm arctangenta, o vom pune la g sau la f, depinde cum sunteți voi obișnuiți, o voi pune la g. Iar ca f' vom putea alege un 1 și f-ul ne va da x. Deci vom avea x arctangentă de x minus integrală de, uităm, astea două de sus înmulțite minus astea două pe diagonală înmulțite, x supra x pătrat plus 1 de x. Acum hai să luăm această mică integrală și să-i zicem i0 și asta mare vom zice numai i. Bun. În cazul acesta avem o integrală foarte simpluță, zic eu, care se poate da la BAC și se poate și mai mult ca sigur se va da la școală. Când ne dă integral i de 0, adică integrală de x supra x pătrat plus 1. Vedem că la numitor avem ceva care este cu o putere mai mare decât la numărător. Deci vom putea să facem o substituție. Îi voi zice t, x pătrat plus 1, dt este egal cu dx, 2x dx, pardon, așa că dx va fi egal cu dt supra 2x. Și integrala noastră ne va da frumos integrală de, hai să scoatem acest 1 pe 2 în față, x supra t ori dt supra x. Adică ne va da 1 pe 2 logaritm natural de t, plus c. Și nu uităm că t-ul este x pătrat plus 1, deci ne va da 1 pe 2 logaritm natural de x pătrat plus 1 plus c. Deci integrala noastră originală ne va da, și eu voi scrie aici, x arctangentă de x minus 1 pe 2 logaritm natural de x pătrat plus 1 plus c. Din nou, ar fi un pic ciudat să o învățați pe toată asta, pur și simplu așa ca din tabel. Deci este bine să cunoașteți acest mic aproape artificiu matematic, el zice, de a pune aici un 1 și a-l integra pe acest 1 și a deriva funcția complicată lângă. Deci am lucrat un pic cu arctangenta, n-am făcut efectiv nimic de trigonometrie, mă rog, am făcut aia cu tangentă pătrat plus 1. În orice caz, aia se numește substituție trigonometrică și dacă vreți, vă recomand să căutați în engleză pe site-uri trigonometric substitution și veți da de acea tehnică folosită mai mult din nou prin afară. În orice caz, ne vedem data viitoare.